Și acum bombardăm tot. Profesorii, toți profesorii care m-au învățat, îi bombardez acum. Păi așa e. Înveți, da? Și după aia ție e puterea înapoi. În ce ai investit e așa, un dute vino energetic. Și profesorii sunt un dar în viața noastră și noi ca și studenți și școleri suntem un dar în viața lor. Și cu ce se termină, vedem. Așa, referitor la... dar multe mulțumiri și multe... E foarte serios și e frumos și... nu întotdeauna poți să te descurci singură în toate, da. Dar vreau să zic că să fie disciplină când crești la mag ce ești. Să ai o disciplină, să aduți aminte cum ai făcut, să nu ai ceva ce nu, să știi, să faci, să una alta, ce trebuie să facă un mag. Bun. Un om spiritual când se trezește ce trebuie să facă, da? Nu. E de la caz la caz, aia am înțeles-o și eu, mi-a fost explicat, dar eu merg un pic mai departe. Toate sunt unelte în maestria magului, toate sunt unelte, tot. Nu e nimic mai bun decât altceva, nu e nimic, nu e, merg până acolo. Nu e mai bună o meditație decât o experiență pe bune omenească. În situație, în, nu știu, să te duci cu prietenii la o bere, să zicem, nu? Sau să meditezi. Nu întotdeauna ai... Domnule, aia trebuie să te ții. E un regim când intri în vrie cu meditații, simți tu, nu pentru că ți se spune, ești lăsat liber și e un timp când explorezi, nu experimentezi viața, o explorezi. Ești un explorator de vii, de excepție a tot ce te înconjoară, da? Orice. Că să nu intri, să nu stai la știri, să nu intri în jocuri, să nu te joci, să nu... Bun, m-am băgat în meditație, am meditat, am intrat în vrii, nu știu câți ani, dacă tot se schimbă lucrurile și câte secole, da? Am stat în meditație. Și mi-am permis luxul, culmea, după ce și mai mult mi-am dorit și să trăiesc mai mult. Să am experiențele simple omenești posibile, nu știu, un ceai gustos, un joc care îmi place mie să-l joc. La nebunici care m-au învățat foarte multe și uite acum a deschis, spun, și acolo erau niște lucruri care eu după aia meditând și înțelegând în magie, aveam niște paralele cu ca și stare, ca și cuvinte ce am întâlnit în joc, să zicem, sau în, așa, sau știrile. Să nu, și nici nu m-am mai uitat la știri mulți ani, dar pământești, cine știe câte secole m-am uitat la știri. Și odată mi se pune pata și începe să-mi placă. Începe să-mi placă, să-mi placă, doamne, să-mi placă, să... E ceva acolo când ți se spune nu, parcă te ia profesorul tău și te dă cu nasul acolo du-te, că tu ești ca un mag adevărat ce devii. Ai un pic de disciplină și un pic de bun simț ca și școler, dar ajungi la un moment dat când, ei nu, că acolo nu te... Ei nu, să nu. E un fel de, ca și pentru copiii mici,
uite, bea apă, dar ai grijă să nu torni pe masă, că nu știu ce-ți fac. Și copilul vede când nu se uită mami în direcția și doar nu să simtă textura, să vadă cum curge, să-i cadă pe jos. Să vezi, ține în mână să nu-ți cadă. Ei, cum să nu cadă? Cade pe jos, auzi sunetul, cum, de unde cade până jos, cum îl auzi, cum îl percepi, cum reacționează mami, îți aduce imediat jucărica sau manipulezi treaba sau cum, ca și copil. Așa e și în magie. E... merge un pic mai altfel, dar ai la bază omenescul din tine, n-ai ce să faci, e superb.